Stimați ascultători, am să vă vorbesc în momentele următoare despre prietenia dintre Iisus și Lazar. Lazar, din Betania, fratele Mariei și al Martei, a fost unul dintre cei mai statornici ucenici ai lui Iisus. De la prima lor întâlnire, credința lui în Domnul Hristos fusese puternică. Iubirea pentru el era profundă și el era foarte iubit de Mântuitorul. Iisus avea o deosebită plăcere să meargă în casa lui Lazar. Acolo se simțea el cel mai bine. Acolo găsea odihnă, adăpost și o prietenie curată și sfântă. Lui Lazar îi plăcea tare mult să asculte învățăturile Domnului. Iisus îi descoperea tainele mântuirii, știind că este înțeles pe deplin. Pentru el, Iisus a făcut cea mai mare minune, înviindu-l din morți după 4 zile. După un timp, în casa lui Lazar a intrat întristarea. Lazar s-a îmbolnăvit grav. Au trimis vorbă lui Iisus, dar el întârzia să vină. Ce-o fi gândit Lazar despre prietenul său cel mai bun? Deși nu înțelegea, nu l-a vorbit de rău pe Iisus. Iisus îl iubea tare mult și datorită acestui lucru vroia să-l învețe o lecție importantă. Dorea ca încrederea lor în Domnul Hristos să devină mai puternică după această întâmplare. Și așa s-a și întâmplat. După ce l-a înviat din morți, Domnul Iisus i-a făcut prietenului său Lazar o favoare deosebită. Lazar conducea măgărușul pe care Domnul Iisus a intrat triumfal în Ierusalim. Este Iisus prietenul tău cel mai bun? Prețuiești tu cel mai mult compania lui? Se simte Iisus bine în casa ta? Dorești ca El să locuiască permanent cu tine? Dintre toate, îți place cel mai mult să stai și să asculți învățăturile sale? Ce gândești despre Iisus când vin greutățile și problemele în viața ta? Stimați tineri, astăzi sunt multe lucruri și persoane care îți doresc prietenia. Tehnologia, pe lângă binele pe care îl face, poate fi folosită de către cel rău și transformată în cel mai neîmblânzit demon. Atenția este ocupată de lucruri mărunte, fie navigând pe internet, fie verificând rețelele sociale sau mesaje de pe telefonul mobil. Distracția, fără sfârșit, este cea mai nouă, cea mai puternică și cea mai eficientă armă cu care sunt atacați tinerii. Vrei să scapi de influențele celui rău? Există o singură soluție. Ca și Lazar, fă din Iisus cel mai bun prieten. Fixează-ți ochii asupra lui, cu nituri, să nu se poată clinti. Când vei descoperi ce prieten minunat este Iisus, vei fi în stare să spui și altora despre dragostea sa cea mare. Nu uitați, când se va întoarce Iisus, va lua cu el doar pe prietenii lui. Ești tu printre aceia? Sper că da. Amin. Amin.